Zeci de minute s-a odihnit nesingherit angajatul societății edilitar a cocoțat pe compresorul cu care ar fi trebuit să repare capacele de la canalizări. Pietonii au fost nevoiți să locolească mașinăria parcată în mijlocul trotuarului, ocupând mai mult de jumătate din banda de trecere. Abia când a văzut că este filmat, s-a ridicat și a plecat de lângă utilaj, vorbind la telefon. Nu are cine să-l ia de acolo. De și ce trebuie să faceți cu el? La cămine, pe acolo, pe unde e lângă cămine. Acum stau, ce să fac? Păi de ce? Nu ești în timpul programului de lucru. Sunt, dar nu mă aștept echipa să vie și de aia. Reprezentanții primăriei spun că muncitorul trebuia să efectueze lucrări la capacele stradale. Lucrarea la care vă referiți este una de ridicare la nivel a capacelor. Practic se intervine la fiecare capac de pe fiecare stradă. Încercăm să lucrăm cât mai rapid ca să nu împiedicăm circulația. Muncitorul a revenit la utilaj după îndepărtarea echipei de filmare și și-a reluat locul confortabil, din care a continuat să privească trecătorii.